Da, dacă s-ar sfârși lumea. Ce idee ți-ar veni ție să cânti? Aici la kilometru 36 pe autostradă. Da. Ce idee ți-ar veni ție? Of, Doamne, deștept ești, mă, Costele, mă. Ia uzi. Hai, Mărină! Hai, Negrină! Hai, Șandorică! Adriană! Yo! Ha! Ia-uzi frumusețe! Păi, Costel, așa frumos, mă! Poate să înregistreze așa frumuseți. Lume, lume, soro lume, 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 când să mă satur de tine, când să mă satur de tine, lume, soră lume, când s-o lăsa sec de pâine și păhărul de mine, lume.